Bună dimineața, prieteni! Noi trebuia să fim la Luxor, suntem acasă. E Luxor și aici, nu vezi Luxor. Dar de ce să vedem așa? Trebuia să fim la Luxor, noi suntem încă acasă. Da, am pantalonul Lidl. Nu mai mergem la Luxor. Așa că stăm acasă, mergem să facem cumpărături, să facem suveniruri, să luăm suveniruri pentru prieteni. Ăsta doarme de rupe. Deci da, vă luăm cu noi când mergem să luăm suveniruri. Pentru că altceva nu avem ce să facem. Alright. Good night, bro. Ieșim în timp pe canapea și să uite pe canapea și mă uit pe TikTok până să mă lasă soarele să putem pleca afară. Că e cald rău. Vă pup. Video. Salutare, frații mei de pe Facebook. Ne-am reîntors. Plecăm să mâncăm. Aici în balastru. Trebuie să schimbăm bani. Am plecat, băi, să mâncăm. Ăștia doi, Fulger McQueen. Suntem aici prin favelele Egiptului. Am schimbat bani. 6.000 ceva de dirhami. Ne vedem la restaurant. Păi nu. Salutare, guys! Dorm ca împăratul aici, dar cine ești, băi? Care am condor nou. Dar, băi, cum dormi? Ce frică, asta Păi, dacă ți-e frică, te întinzi în pat, că iei boli. Tot e bolă, băi. Ne-am întors de la cumpărături, acum avem o bere. am luat de frize. Hai. Pe ce înțeleg bași băini? Dar bagă ce gând la. Dar eu nu mă plâng. Adică mă plâng. Cum nu te plângi? Că ai zis că patru bine, hai. Dar tu ai zis că vezi doar aici. Pregătiți-vă că unul din noi nu se mai face acasă. Păi, întotdeauna. Cum? Ce cred că vede la acum pe camere, iau te drogați și să fut acum să și filmează. Dă-ti în pulă, băi, berei. Bă, dar hai tare, frate. Bă, ăsta mă disperă, frate. Da, băi. Ce v-ați dat băieți azi de la mall? Da. Tu nu v-ați dat băi nimica, băi, borfașilor. Parfum și o rece. Ți-a acceptat aia? Are profil. Nu? Da, are. Deci Berei și-a luat un parfum, Robi și-a luat un parfum și brelocuri de lea și magneți. Eu mi-am luat 2 parfum și brelocuri și magneți. Vă pup, stai că revin. Salutare, prieteni. Se vorbește aici cu... Se vorbește cu mama. Se face aici niște... Pregătește-te ca mozaic. parcă vlog. Salută vlogul. Fă cu mâna. Ea e mama. Facem vlog, bem niște mosaic rom gold. Yeah, bitch. Fuck yeah! Mai ales să vorbim cu Berei, să vedem Berei ce face. Berei! Hei! Borfașule! De când vorbești, mă, tu cu fimea cu fuck yeah? Salută vlogul! Suntem băieți pulă. Unde mergem, Berei? La Sphinx. La Club Sphinx, că la Sphinx l-am mai fost luni. Și ți-a plăcut la Sphinx? Hai vă filmăm de acolo din Club, numai cu puți în gheață, puți în gheață, puți în gheață. Vă pupăm! Salut, prieteni! Am revenit, plecăm în club. Suntem băieți pulă. Plecăm în Egipt. Nu în Egipt suntem, bă, frate. Plecăm în club.
Ăsta se numește Sphinx Club. L-am chemat și pe Hazım, my brother. E recepționarul de la noi de la hotel. E un om de notă, de ce să moră. Dacă nu, până acum 3 beri am dat. E un băiat top. Am plecat. Ia uite că Hazım îmi scrie. Vă arăt din club că vorbesc cu Hazım acum. Vă pup. You got that boom pow, shake that booty, move your butt. Girlfriend, back it up like a Tonka toy truck. Girlfriend, back it up like a 30-wheel truck. Girlfriend, back it up like a Peterbilt truck. Girlfriend, back it up like a sanitation truck. Girlfriend, back it up like a Tonka toy truck. Girlfriend, back it up like a 30-wheel truck. Girlfriend, back it up like a Peterbilt truck. Girlfriend, back it up, back it up.
Hello, this is the last day in Egypt, and I'm going to take the magnet. Bye. N-aveți vreo pașaportul la ei? No. Grija pașaportului nu mai port eu. Nu o să urce pe ăla, ești nebun. Am fost, am cumpărat magneți, am mâncat. Stai că-s prost. Au. Trecem? Am mâncat, acum merge să-și adorei pașaportul. Oleu mă, calcă futăi soarele. This is not crazy, this is crazy, man. Asta e crazy. Ăla era să mă calci eu în pui mei. Nepotul! Tărărătărătătă! Ultima zi e Rio. În Rio de Janeiro, în favele.
Abu Dhabi, Roma Hotel. Bine, pa!